Revine, Bobby minune, Bobby Bin Laden din Afganistan, rupe România în stil arabian. Forme de model, carduri în portofel, și din fața și din spate, cum arată nu se poate. Și mă zăpăcit, îmi vine să ții, și mă întreb de unde a venit. Of, tatăl meu, of, mama mea, și că turbez după ea. Din Afganistan, dar direct din Afganistan, a aterizat și m-a bombardat. Și pe fundul ei e un preț suprem, așa era și pe capul Bin Laden. Din Afganistan, dar direct din Afganistan, a aterizat și m-a bombardat. Și pe Dă la fundul hit. ei e un preț Dă-te-mă acolo. suprem, așa era și pe capul Bin Laden. Are hit ăsta, ne-am luat fața.